9. Criterii de diagnostic în tulburările de personalitate. Este axiomatic faptul că în medicină diagnosticul constituie cheia de boltă a raționamentului clinic și condiția sine qua non a unui tratament oportun și corect. Chiar și în medicina clinică a acestui final de secol, în condițiile în care mijloacele paraclinice de explorare și de diagnosticare au atins performanțe excepționale, care par a pune în umbră mijloacele clinice tradiționale, acestea își păstrează pe deplin actualitatea. În opinia noastră, cei care suprainvestesc mașinile de diagnostic, diagnosticul automat, etc., niciodată nu s-au aplecat în mod responsabil, îndelung și aprofundat asupra diagnosticului clinic. Ei renunță în mod deliberat și totodată surprinzător la raționamentul și intuiția lor, la experiența clinică precum și la orgoliul lor, în favoarea probelor sau a datelor de laborator. Pe de altă parte, numeroase probe și date, electrofiziologice, dar și biochimice, care imediat după apariția lor au fost înalt acreditate și suprainvestite și au pierdut treptat reliabilitatea și în bună măsură utilitatea. Astfel, dacă, înaintea introducerii în practica medicală a electroencefalografiei, se intuia că s-ar putea evidenția aspecte ale cogniției și chiar ale ideației omului normal, ulterior s-a constatat limitarea utilității ei la clinică. În acest context se considera că entitățile nosografice psihiatrice pot fi diagnosticate prin mijloace electroencefalografice. Alții distingeau între ghilimele și publicau studii științifice, iarăși între ghilimele, asupra aspectelor patognomonice ale traseelor bioelectrice, chiar în unele forme clinice între ghilimele de boli psihice, ca și în unele boli somatice. Extrapolând gândirea medicală pozitivistă, ei își declarau astfel, și în plan științific, ideologia și convingerea materialistă. Penibilul acestor demersuri și concluzii ale medicinii anilor 50 și 60 din țara noastră n-a mai fost trăită decât în Franța, în primele 2 decenii ale acestui veac, după jenanta metaloterapie, între ghilimele, ale lui G.M. Charcot. Tocmai de aceea în psihiatrie, ca de altfel în întreaga medicină clinică, trebuie reevaluat și revalorizat rolul analizei istorice, anamnestice, ca și acela al examenului clinic. În diagnosticul tulburărilor de personalitate, analiza psihică, longitudinală, anamnestică, trebuie desfășurată în mai multe planuri: al istoriei tulburării, al istoriei insului, al vieții persoanei în cauză, al datelor obținute de informanți avizați, membrii ai familiei, ai grupului profesional, educatori, etc. În plus, pentru ca diagnosticul să poată fi validat, se recomandă că examenul clinic să fie repetat chiar de mai multe ori, la anumite intervale. Datele astfel obținute, pentru a putea fi folosite ca argumente pentru tulburarea de personalitate, trebuie să prezinte următoarele atribute: un pattern de trăire și comportare al pacientului care diferă de acela al grupului său socioprofesional, de expectațiile celor din grup despre el. O dispoziție particulară care se remarcă prin unul sau mai multe aspecte referitoare la amploarea, intensitatea, labilitatea, adecvarea sau durata manifestărilor sale. Un sistem ideativo-cognitiv care se distinge prin modul particular de a percepe și interpreta oamenii, evenimentele și propria persoană. Un slab control volițional. O dificultate particulară de integrare, armonizare și funcționare socioprofesională. Trăsăturile de personalitate mai sus menționate sunt anunțate, pot fi deseori observate din copilărie, se cristalizează la adolescență, devin manifeste la vârsta adultă tânără și însoțesc persoana în cauză de-a lungul întregii sale existențe. Stabilitatea în timp, respectiv durata îndelungată, constituie de asemenea o caracteristică a tulburărilor de personalitate, fapt care le-a atras apelativul de dezvoltări, în antiteză cu psihozele considerate ca procese sau cu nevrozele apreciate ca reacții. Validarea cross-culturală consensuală este un atribut diagnostic asupra căruia se insistă în mod necesar în ultimii ani,
prin introducerea ca elemente diagnostice adiționale a așa numitor trăsături diferențial-culturale. Diagnosticul nu trebuie minimalizat sau invalidat de faptul că unele dintre atributele mai sus menționate sunt subevaluate sau estompate de către cel în cauză care le percepe și le trăiește ca egosintotice. Datorită asimilării egosintotice a trăsăturilor disarmonice, faptului că cei cu tulburarea personalității nu sunt pe deplin conștienți de dificultățile sau chiar de prejudiciile aduse celorlalți, diagnosticul nu trebuie pus în mod singular, ascultându-l numai pe cel în cauză, relatarea sa fiind în mod necesar completată cu datele informanților cheie din grupul socio-familial al pacientului. Punctul 9.1. Validitate și stabilitate în diagnosticul tulburării de personalitate. O problemă nouă cu care este confruntată patologia psihiatrică este stabilitatea diagnosticului. Fără îndoială că această chestiune a stabilității și corelației, a validității diagnosticului, nu poate ocoli patologia generală, dar în acest context ne limităm la analiza tulburărilor de personalitate. Aceasta cu atât mai mult cu cât, spre deosebire de alte condiții psihiatrice care sunt reacții sau procese, tulburările de personalitate sunt dezvoltări, acest denominativ consacrându-le atributul duratei. Într-adevăr, aici fiind vorba de structurări particulare, disarmonice ale personalității, ideea persistenței lor de-a lungul vieții se impune cu necesitate. Acesta este un fapt logic, dar nu întotdeauna ceea ce este logic este și veridic. Altfel spus, faptul logic, precum și argumentul logic, servește reliabilitatea, dar nu și validitatea. În virtutea aserțiunilor mai sus menționate, diagnosticul de tulburare de personalitate ar trebui să se bucure de cea mai mare stabilitate, aceasta exprimând gradul în care un diagnostic este menținut în timp, fără a fi modificat. Pentru a răspunde acestei probleme, sunt necesare desigur studii de urmărire asupra evoluției tulburărilor de personalitate, care până acum nu au fost efectuate. Observații din studii tangențiale pot oferi însă anumite indicii. Astfel, într-o cercetare longitudinală efectuată asupra a 200 de bărbați tineri care nu au primit tratamente psihiatrice pe o perioadă de peste un deceniu, cei diagnosticați ca având tulburări de personalitate prezentau următoarea situație. Mai mult de jumătate dintre ei aveau o instabilitate profesională. 2/3 dintre ei aveau, cităm, probleme cu alcoolul. 75% dintre ei, cităm din nou, au intrat în conflict cu legea. Aproape jumătate dintre cei căsătoriți prezentau o slabă adaptare maritală. Probabil mai important este faptul conform căruia numai 12% dintre cei diagnosticați ca având tulburare de personalitate, după perioada de urmărire, nu mai prezentau manifestări psihopatologice. Într-un alt studiu, s-a constatat că diagnosticul de tulburare a personalității a prezentat un grad de stabilitate redus la jumătate față de stabilitatea altor diagnostice psihiatrice. Astfel, diagnosticele de alcoolomanie, schizofrenie, depresie și demență au rămas aceleași în proporție de 70% din cazuri, în timp ce diagnosticul de tulburare a personalității s-a menținut numai în proporție de 35% din cazurile studiate. Este posibil ca această redusă stabilitate a diagnosticului de tulburare de personalitate să fie determinată de inexistența, până în acest deceniu, a metodelor de conceptualizare a diagnosticelor tulburărilor de personalitate, slaba delimitare clinică și nosografică a tulburărilor, denumite acum specifice de personalitate, respectiv a tipurilor de tulburare a personalității, ceea ce a determinat o slabă concordanță interevaluatorie a diagnosticelor, caracterul egosintotic al trăirii și aprecierii manifestărilor psihopatologice de către pacienții cu tulburare de personalitate, contratransferul negativ cu care sunt primiți de către terapeuți cei cu tulburare de personalitate, care sunt mai mult disprețuiți decât studiați. Cităm din J.C. Perry și G.E. Vaillant, 1989, pagina 1353.
aplicarea aleatorie în diagnosticarea tulburării de personalitate atât a modelului monotetic cât și a modelului politetic de diagnostic. 9:2. Un pas important spre validare, modelul monotetic sau politetic de diagnosticare. O problemă importantă a cercetării științifice psihiatrice o constituie selecția pacienților și gradul de omogenitate a lotului supus studiului. Acuratețea selecției și omogenitatea lotului este asigurată prin criteriile de diagnostic, la rândul lor bazate pe modelul de diagnosticare ce poate fi monotetic sau politetic. Modelul monotetic are în vedere cuprinderea, includerea tuturor criteriilor preconizate în vederea obținerii diagnosticului de tulburare de personalitate. Cu alte cuvinte, cel care primește un diagnostic trebuie să prezinte toate trăsăturile incluse în tabloul clinic al tulburărilor respective. Modelul politetic, mai relaxat, are în vedere cuprinderea, includerea unui anumit număr de criterii preconizate pentru formularea diagnosticului. Cu alte cuvinte, pacientul poate să prezinte numai anumite trăsături, desigur esențiale, pentru a putea primi diagnosticul respectiv. Aparent, modelul monotetic este de o exigență psihastenică în sensul că fiecare pacient cu un diagnostic trebuie să prezinte toate caracteristicile clinice ale tulburării respective. Pe de altă parte, numeroși pacienți care în fapt prezintă un diagnostic nu-l primesc întrucât nu au prezentat anumite trăsături sau simptome, poate neesențiale pentru diagnosticul respectiv. Altfel spus, modelul monotetic are în vedere pacientul ideal pentru diagnostic, pacient căruia nu-i lipsește niciun element clinic impus teoretic. În același timp însă, simptomele și cu precădere trăsăturile clinice prezintă aspecte diferențiale care în mod concret pot fi trăsături diferențial culturale, trăsături diferențiale de sex, trăsături diferențiale de vârstă, ceea ce estompează elocvența manifestării clinicii respective, extinzându-le totodată spectrul. La aceasta ar putea fi adăugate trăsăturile diferențial individuale. Asta pentru că la o analiză mai atentă se constată că în orice boală, fiecare pacient dezvoltă simptomul sau trăsătura în manieră personală, individuală, observație care argumentează dictonul hipocratic, după care nu există boli, ci bolnavi. În felul acesta, scrupulul excesiv al criteriilor poate duce la siderarea rezultatelor. La rândul său, modelul politetic, mai puțin exigent și în același timp mai realist, impune drept condiție necesară și suficientă diagnosticului prezența unui anumit număr de criterii, respectiv de simptome sau trăsături. Astfel, DSM-3R din 1987, ca și DSM-4 din 1994, utilizează modelul politetic, prezintă drept necesare pentru diagnosticul unei condiții clinice numai un anumit număr de simptome din ansamblul celor posibile, susceptibile de a fi înscrise în tabloul clinic respectiv. Aici, criteriile de diagnostic sunt prezentate ca o scală, iar prin aceasta procesul de diagnosticare este adus mai aproape de abordarea dimensională. Am încheiat citatul din J.C. Perry și G. E. Vaillant, 1989, pagina 1355. Desigur, ar fi de dorit ca pe această scală simptomele să fie ordonate sau, mai bine spus, ierarhizate în funcție de anumite criterii, printre care considerăm ca esențiale frecvența și semnificația simptomului pentru condiția clinică respectivă. În felul acesta, procesul diagnostic, precum și procesul instructiv, prezintă un caracter mult mai operativ. Sub acest unghi, primele simptome ale scalei ar fi într-adevăr caracteristicile tulburării în cauză, spre deosebire de ultimele care se justifică, sunt argumentate, mai ales prin reliabilitate. Dezirabil este ca fiecare condiție clinică, în paranteză fiecare tulburare, respectiv fiecare boală, somatică sau psihică, să-și prezinte simptomatologia pe o scală care întruchipează ierarhia, respectiv rangul, simptomelor sau trăsăturilor în funcție de frecvența și semnificația lor. Prin introducerea și generalizarea acestei metode, s-ar putea face un pas decisiv de la prezentarea clinică în manieră descriptivă anecdotică la prezentarea științifică,
în care simptomele sunt ordonate după gradul lor de validitate. Punctul 9.3. Criterii de diagnostic diferențial în tulburările de personalitate. Diagnosticul diferențial propriu-zis vizează fiecare tulburare specifică a personalității, aici în cadrul prezentării de ansamblu a tulburărilor de personalitate, formulându-se numai criterii, eventual principii de diagnostic diferențial. Aceasta cu atât mai mult cu cât, așa cum s-a menționat, considerăm că fiecare tip de tulburare a personalității reprezintă o entitate clinică miniaturală și, sub aspectul epistemologiei clinice, o anumită paralelă cu una dintre tulburările din aria nevrozelor și psihozelor. Acestea, raportate la tulburările de personalitate, pierd din amploarea, din severitatea manifestărilor clinice în favoarea duratei lor. Fără îndoială că, datorită acestui fapt, manifestările clinice în nevroze și în psihoze apar ca simptome, în tulburările de personalitate apar ca trăsături. În plus, această corespondență între nevroze și psihoze pe de-o parte și tulburările de personalitate pe de altă parte, o putem constata nu numai în plan clinic, ci și lexical, semantic și semiologic, după cum se constată în tabelul următor. Iar acesta este tabelul. Și avem următoarele corespondențe. Tulburarea paranoidă a personalității corespunde cu paranoia. Tulburarea schizoidă a personalității corespunde cu schizofrenia. Tulburarea histrionică a personalității corespunde cu nevroza isterică. Tulburarea anxioasă a personalității corespunde cu nevroza anxioasă. Tulburarea dependentă a personalității corespunde cu nevroza depresivă. Tulburarea obsesiv-compulsivă corespunde cu nevroza obsesiv-compulsivă. Sinonimii lexicosemantice între principalele tulburări ale personalității și principalele entități clinice psihiatrice. Menționăm totodată că asemănările și corespondențele dintre tulburările de personalitate și entitățile clinice propriu-zise pot fi constatate nu numai în planul fenomenologiei clinice și al sinonimiilor lexicosemantice, ci și în acela al corelatelor biologice și al datelor genetice. În privința diagnosticului diferențial propriu-zis al tulburărilor de personalitate, acestea pot fi distinse de trăsăturile normale ale personalității și de simulație. Tulburare de personalitate versus trăsături normale de personalitate. Acest diagnostic diferențial, omis de cele mai multe ori, ține seama de faptul că, spre deosebire de trăsăturile de personalitate incluse în spectrul de normalitate, cele din cadrul tulburării de personalitate vizează cu precădere sistemul relațional al insului, sunt în mod evident particulare sau chiar disarmonice, sunt pervazive și dezadaptative, determină invalidarea funcțională care la rândul ei poate să fie predominant profesională, familială sau socială, sunt trăite cu precădere în primii ani ai evoluției ca egosintonice, după cum pot antrena o suferință personală considerabilă, desigur, odată cu avansarea în vârstă. Tulburare de personalitate, simulație. Spre deosebire de tulburarea de personalitate, simulația prezintă relativ elocvent sau bine disimulat interesul pentru pensionare, interesul pentru asigurarea asistenței sociale, obținerea unei compensații pentru accident, refugiu pentru o urmărire penală, dorința inconștientă pentru un beneficiu secundar, etc. În orice tip de tulburare a personalității, comportamentul caracteristic al acesteia este în mod practic permanent, în timp ce al simulantului este menținut pe perioade relativ restrânse. De fapt, în simularea oricărei condiții medicale, somatice sau psihice, menținerea semnelor sau simptomelor artificiale este piatra de încercare a comportamentului simulant. Evident, atunci când în timpul examenului psihiatric există indicii sau simple impresii asupra simulației, clinicianul trebuie să fie sensibil și la această eventualitate, pe care el o poate confirma sau infirma ușor. Aceasta întrucât, conform unei observații îndelungate, dintre toate bolile, cele psihice sunt cel mai greu simulate, un clinician cu o inteligență normală și cu o pregătire profesională medie nu poate fi indus, deși se poate lăsa indus, de un comportament simulator.
Desigur, simulația nu se mai poate realiza astăzi în condițiile progreselor medicale actuale, dar la sfârșitul veacului trecut, J.M. Charcot afirmă o opinie contrară. Cităm: "Sunt obligat să o spun și să o repet că, după părerea mea, ideea de simulare se bazează, mult prea frecvent, numai pe ignoranța medicului." J.C. Perry, G. Vaillant, 1989, pagina 1360.